seara și bine ați venit la atelierul Citim Împreună, organizat de Biblioteca Cărți pentru Matei, în colaborare cu Citim Împreună România, Reading Together Romania. Acesta este un atelier organizat în cadrul proiectului și evenimentului În așteptarea lui Moș Crăciun, care anul acesta a ajuns la cea de-a 4-a ediție. Este de asemenea al 3-lea atelier organizat în cadrul acestui proiect. Anul trecut am desfășurat alte 2 ateliere și înregistrările lor pot fi vizionate pe canalul nostru de YouTube pentru următoarea scurtă perioadă de o lună. Atât vor fi ele publice. În cadrul atelierului din această seară o avem alături de noi pe Brandy Bates. Bună seara, Brandy! Bună seara! Bună seara! Bine am găsit! Ea este inițiatoarea mișcării Citim Împreună România, Reading Together Romania. Este absolventă a Facultății de Litere. Este profesoară la domiciliu și bibliotecară la Biblioteca din Loc în Loc, din Lupeni, România, și are o experiență de un pic mai mult, de 20 de ani, de trăit și activități desfășurate în mediul multilingv. În seara aceasta se va discuta despre, bineînțeles, cititul împreună în familiile, în limba maternă, în familiile multilingve, precum și despre cititul împreună și sentimentul de siguranță la copii, cum să oferim loc de manifestare copiilor atunci când citim împreună, pericolele cititului cu voce tare, cum cititul împreună îi poate ajuta pe copii să treacă peste minciuni, știri false, etc., și să discearnă adevărul și, de asemenea, să-i pregătească pe copii și adulți să stăpânească mai degrabă decât să fie stăpâniți de atotputernicul ecran. Acum o să-i dau cuvântul lui Brandy. Mersi, fain, Simona! Bună seara! Sunt Brandy Bates cu Citim Împreună în România și cu Biblioteca Copiilor din Loc în Loc. Dar în primul rând sunt o mamă care citesc împreună cu copiii mei acum 19 ani. O să vorbesc în engleză acum pentru că e mai ușor pentru mine. But my daughter just graduated from high school and we were reading a book together last year, in her last year of high school. Fata mea a absolvat acum din liceu și în ultimul an din liceu noi am citit împreună o carte cu voce tare și mai citesc cu băiatul meu care are 14 ani. Citim nu în fiecare zi, dar citim împreună în continuare. I love reading aloud, reading together, and I know it's important. I've known that for a long time, and today I think it's more important than ever. Simona, if you want to... Îmi place să citesc cu voce tare și știu că acest lucru este important astăzi mai mult decât oricând. So I'm going to start by reading aloud. O să încep atelierul cu o carte. Hai să citim împreună. Și după... This book is called Sweet People Are Everywhere by Alice Walker. Simona, cum să... Oamenii drăguți sunt peste tot. Da. And Alice Walker is an author for adults, but she writes some picture books. So, sweet people are everywhere. Alice Walker scrie pentru adulți, dar a scris și pentru copii. Sweet people are everywhere. Oamenii drăguți sunt peste tot. Some of the people in Turkey, are very sweet. Unii oameni din Turcia sunt foarte drăguți. And I think, Simona, you probably don't need to translate anymore because it's more of the same.
Some of those in Afghanistan are very sweet. Some of the people in the United States are very sweet. In Canada, too, some of the people are sweet. In Mexico, you will definitely find sweet people. În Mexic vei găsi cu siguranță oameni drăguți. Likewise, in Sudan, La fel în Sudan, there are sweet people among the Zulu in South Africa, and every language group in Africa has some sweet people in it. sunt câțiva oameni drăguți în Zulu, în Africa de Sud, și fiecare limbă, fiecare grup de limbă din Africa are oameni drăguți. There are sweet people in Iceland and in Russia. Sunt oameni drăguți în Iceland și în Rusia, Islanda. There are many sweet people in Korea. There are millions of sweet people in China. There are sweet people in Japan. Sunt mulți oameni drăguți în Coreea, sunt milioane de oameni drăguți în China, sunt oameni drăguți în Japonia. If the sweet people were the leaders in historically warring countries, they would treat each other much better. Dacă oamenii drăguți ar fi lideri în țările aflate în război, Da. mult timp, atunci se vor trata mult mai bine unul pe altul. There are sweet people in Congo. Sunt oameni drăguți în Congo. There are sweet people in Egypt and sweet people in Australia. Many sweet people are in Norway, and numerous sweet people are in Spain. Sunt oameni drăguți în Egipt și în Australia. Mulți oameni drăguți sunt în Norvegia. Numeroși oameni drăguți sunt în Spania. There are many sweet people in Ghana and Kenya. Sunt mulți oameni drăguți în Ghana și Kenya. And sweet people also in Guam and the Philippines. Și sunt oameni drăguți în Guam și The Philippines. Filipine. There are sweet people in Cuba. Many sweet people exist in Iran. Sunt oameni drăguți în Cuba, mulți oameni drăguți există în Iran. There are sweet people in Libya and Colombia. Sweet people are in Vietnam. Sunt oameni drăguți în Libia și Columbia. Oameni drăguți sunt și în Vietnam. Sweet people exist in England and Myanmar. Oameni drăguți există în Anglia și în Myanmar. There are sweet people for sure in Ireland. Sweet people are in France too. Există oameni drăguți în mod sigur în Irlanda. Sunt oameni drăguți în Franța. Sweet people are holding on in Syria. Oameni drăguți rezistă în Siria. They are doing the same in Iraq. Fac același lucru în Irak. Some sweet people are in Venezuela. Many very sweet people live in Brazil. Unii oameni drăguți trăiesc în Venezuela. Mulți oameni drăguți trăiesc în Brazilia. There are sweet people in Israel, and there are sweet people also in Palestine.
Sunt oameni drăguți în Israel și sunt oameni drăguți de asemenea în Palestina. Actually, in almost every house on the planet, there is at least one very sweet person that you would be happy to know. De fapt, în aproape fiecare casă de pe această planetă există cel puțin o persoană foarte drăguță pe care ai fi bucuros să o cunoști. Sweet people are everywhere. Oamenii drăguți sunt peste tot. Being sweet, they must not be disappeared. They must not disappear. Fiind drăguți, ei trebuie să nu fi dispărut. We are lost if we can no longer experience how sweet human beings can be. Suntem pierduți dacă nu mai putem experimenta cât de drăguți pot fi oamenii. Promise me never to forget this, no matter how far you go or who sends you. Promitem că nu vei uita niciodată asta, indiferent cât de departe vei ajunge și cine te va trimite. Sweet people are everywhere. Why do you think that I chose that book? Simona, vrei să... De ce ați gândit am ales cartea aceasta? Sparg eu gheața, dar toată lumea este invitată să răspundă. Da. Având în vedere tocmai evenimentele, războaiele care există acum. It's relevant, right? Da, da. Și știrile sunt peste tot. Sunt, cel puțin aici în Olanda, sunt discutate în școală, apar în ziarul pentru copii, la jurnalul pentru copii. Da. And sometimes we forget that the countries that we're angry at right now, that there are sweet people there, even if we don't like their leaders. Întâmplă că noi uităm dacă suntem supărați cu o țară, da? Dacă gândim că este o țară care este dușman, că există acolo oameni drăguți, nu? I want to, maybe you know about what's happening politically in America right now. Poate știți ce se întâmplă din punct de vedere politic în Statele Unite ale Americii acum? So I want to add this to this book. There are sweet people who will vote for Kamala Harris, and there are sweet people who will vote for Donald Trump. And that's the spirit of this book. În această situație, această carte îți amintește că sunt oameni drăguți care îl votează pe Trump și oameni drăguți care o votează pe oponenta acestuia. There are sweet people everywhere. Sunt oameni drăguți peste tot. Okay. Tonight I want to talk about the safety of reading together and the danger of reading together. În această seară voi discuta despre siguranța și pericolul pe care le prezintă cititul cu voce tare. Maybe this book is an example of a book that would help children feel safe in a very big world.
I'm sorry, can you repeat, please? Yeah, I think this is a book that could help children feel safe in a very big world. Cartea pe care am citit-o mai devreme, cred că este o carte pe care îi va face pe copii să se simtă în siguranță, indiferent, peste tot în lume. How else can we help children to feel safe when we are reading aloud? Cum îi mai putem ajuta pe copii să se simtă în siguranță atunci când citim cu voce tare? Has anybody heard of this expression, holding space? A auzit cineva de această expresie, citirea împreună, ca și a conține spațiul? To hold space. What do you think it means? Ridică cineva mâna? Ce înseamnă cu conținerea spațiului? Pentru că eu am ajutat la traducerea acestei expresii, deci dacă nu sunteți de acord aici, să știți unde să aruncați. Am avut în vedere crearea unui spațiu în care copilul se poate manifesta în siguranță. Asta înseamnă că are loc să se manifeste, dar totodată este și ținut în siguranță. Deci este și neapărat un perete în jurul lui, dar ceva care îl ține în siguranță. Okay. Sure. Thank you, Simona. And I think I'm going to go through a list. I'm also talking very much about they feel emotionally secure. De asemenea, completează Brandy, vorbesc și despre a se simți din punct de vedere emoțional în siguranță. When we read aloud to children, we have the opportunity to make them feel like they are in the safest place in the world. Când citim cu voce tare, când citim împreună, avem această oportunitate de a-i face pe copii să se simtă că sunt în cel mai sigur spațiu din lume. And I'm not talking about just safe from violence, from, physical danger. Și nu mă refer doar la a fi în siguranță față de, în opoziție cu violență sau cu un pericol fizic. We can allow them to truly be themselves. Putem de asemenea, citind cu voce tare, citind împreună, să le permitem să fie ei înșiși. A place where their ideas are safe. Un loc unde exprimarea ideilor lor se poate face fără nicio reținere. Their opinions are safe. Exprimarea opiniilor lor se poate face fără nicio reținere. Even if we don't agree. Chiar dacă nu suntem de acord. We can make space for their grief. Putem face spațiu loc pentru a-și exprima durerea. This is a friend of mine from our library who had something very sad happen in his life. Acesta este un prieten de-al meu de la bibliotecă, căruia i s-a întâmplat recent ceva foarte trist în viața sa. And it's my job as a librarian Și in my program to make him feel safe, to be angry, to be sad, to feel whatever he's feeling. Și este responsabilitatea mea, misiunea mea în bibliotecă să-l fac să se simtă, să-și poată exprima emoțiile. How can we help children feel safe when they come to hear a story from us? Cum îi putem face pe copii să se simtă în siguranță atunci când vin să asculte o poveste de la noi?
And Simona, I don't know, maybe sometime you would like to take a chance to translate this with care, this list, but this is a really nice list of how to make a safe space for children. For one, when I read, I keep my ego separate. Atunci când citesc unui copil, am grijă să nu îmi manifest propriul ego. Da, ego meu este în altă cameră, nu e cu mine. Pentru exemplu, săptămâna trecută am citit o carte și a fost 3 sau 4 băieți în față la mine care a râs. În timp când am citit, nicio problemă. Am lăsat. I didn't care. I let them laugh. Nu, să nu o iei personal. Orice manifestare are copilul, să nu o iei personal. Yeah. The book was about some big emotions and they were nervous. It was a nervous laughter and I let them. I didn't take it personally. Cartea era despre emoții puternice și ei erau nervoși, râdeau nervos. Iar eu i-am lăsat să se manifeste. Okay. I try not to talk very much. I try to listen more than I speak after I read. După ce citesc, încerc să nu vorbesc prea mult, încerc să ascult mai mult decât să vorbesc. Okay. We adults, we talk way too much. Noi, adulții, vorbim prea mult. And when we take the time to listen to children, they feel safe. Și când găsim timp să îi ascultăm, atunci ei se simt în siguranță. When I read aloud with children, I'm learning with them. Când citesc cu voce tare copiilor, eu învăț împreună cu ei. Okay. For example, in this book, I don't know where every country is located on the map. De exemplu, în această carte nu știu, nu aș putea spune unde este localizată fiecare dintre țările menționate pe hartă. So maybe we would look them up together and find every country on the map. We would learn together. Și atunci, poate, uitându-ne împreună să le găsim pe hartă, vom învăța împreună. I like it when children disagree with me after we read a story. Îmi place atunci când copiii nu sunt de acord cu mine, mă contrazic. Does anyone else like that? If a child disagrees with you, it means they were really listening, right? Simona, vrei să traduci aceasta? Dacă mai este cineva de aici care experimentează, simte la fel, dacă un copil te contrazice, înseamnă că a ascultat ce ai spus, a analizat. It's easy for a kid to say, da, sunt de acord, right? And it doesn't mean anything necessarily. Este mult mai ușor pentru un copil să spună da și poate să nu însemne neapărat că a ascultat, că a înțeles, că s-a gândit. So after you read a story, try to ask questions that give a child permission to disagree with you. Atunci, după ce citești o carte, o poveste, acordă loc și timp copiilor, adresează-le întrebări care să le permită să te contrazică. That's the biggest compliment they could give you, to disagree with you. Acesta este cel mai mare compliment pe care pot să ți-l acorde, să te contrazică. No. After we read, we often like to do some sort of activity, like a craft. După ce citim, de asemenea, facem o
o activitate, precum să faci ceva cu mâinile, And I try not to help them at all. Even if they ask, I try not to. și încerc să nu-i ajut deloc, chiar dacă îmi cer lucrul ăsta. How could that make them feel safe? Cum ar putea acest lucru să-i facă să se simtă în siguranță? For example, to not help them cut De or draw. exemplu, să nu-i ajut să taie ceva. Larisa? În română? Da, te rog, da. Ok. În primul rând, cred că le oferă și posibilitatea să se conecteze cu corpul și, în al doilea rând, faptul că nu sunt ajutați le crește stima de sine, autonomia, diferite capacități de dezvoltare, de a funcționa autonomi. Absolute, absolute. And you're letting them know, I think you can do this the better. You can do this the best. Și le transmiți că tu crezi că ei pot face lucrul acela bine. And you're letting them make mistakes, right? Și de asemenea îi lași să facă greșeli. And you're making it to be a safe place. The library can be a safe place where kids can make mistakes. Și atunci biblioteca va deveni un loc unde copiii pot face greșeli fără probleme. I think too, the last thing on this list I want to say is enjoy reading aloud to kids. Have fun. Nu neapărat ultimul lucru de pe această listă ar fi să te bucuri, să te distrezi în timp ce le citești copiilor. If they feel like there's no other place in the world that you want to be, that's the most important place for you to be right then, they will feel safe with you. Dacă ei vor simți că pentru tine nu există un alt loc mai bun în care să-ți dorești să fii în momentul ăla, atunci ei se vor simți în siguranță. Am înțeles bine? Da, da, da. Last week on Friday, we read this book called Big. În săptămâna trecută am citit această carte numită Mare. Da, this is the book that the boys were laughing during. Aceasta a fost cartea în timpul lecturii căreia băieții au râs. And in this book, this little black girl is called some mean names or some bad names by other children and even by adults in her life. În această carte, această fetiță, acestei fetițe îi se spun lucruri urâte, îi se she doesn't say, yeah, adults call her bad names or children call her bad names. Da, sorry. Îi se spun lucruri urâte și de către copii și de către adulții din viața ei. Yeah. And like the adults say she's too big. Adulții spun că este prea mare, prea grasă. Yeah, and the little kids call her a whale, balena. Iar copiii îi spun balenă. And she's sad. Și atunci ea e tristă. And eventually she realized she doesn't want the mean words, the bad words that people have called her. Și într-un final își dă seama că nu vrea cuvintele acelea urâte pe care oamenii le spun. So you see her in this picture, she's giving the words too big, the laughing, the wail, she's giving them back to the people who said them. And she says, these are yours. They hurt me. În această poză ea
dă înapoi cuvintele urâte care i-au fost spuse, înapoi le dă înapoi oamenilor, copiilor, adulților care i le-au spus. Aceste cuvinte sunt ale voastre. Ele mă rănesc. Okay. After we read this story, we talked about how when people call us a bad word or say something mean, sometimes it stays with us. It gets inside of us and it's stuck. Din această carte vedem că atunci când oamenii ne spun cuvinte urâte, aceste cuvinte rămân cu noi, se lipesc de noi, devin parte din noi. Da. And it can keep hurting us even long after the words were said. Și continuă să ne rănească mult timp după ce cuvântul a fost spus. So like this girl, we took words that we remembered people saying to us and we wrote them on leaves. I'm sorry, can you say again? Yeah, I'll try to explain. Fiecare copil a venit cu frunze uscate și noi am scris pe o frunză o cuvinte urât care a fost înțepănit la noi, da? Noi am scris ceva și după am deschis geamul și noi am dat mai departe cuvinte. We let it go, the bad words that had stuck to us. Am scris cuvintele urâte pe care ne-au fost spuse de-a lungul timpului pe frunze și apoi am deschis geamul și le-am lăsat să-și ia zborul. And one girl wrote down urâtă. She had been called urâtă. O fată a scris cuvântul urâtă, îi se spusese urâtă. Another child wrote fat. Un alt copil a scris gras. And they threw the leaf out the window. Și au aruncat frunzele pe fereastră. They felt safe at library to do this. S-au simțit în siguranță la bibliotecă să facă acest lucru. That's pretty cool, don't you think? E destul de tare, nu credeți? E ca terapie, nu? Ca o terapie. Okay. I won't talk about this. Is my new favorite book about the importance of reading, but I'm not gonna talk about it now. I'm gonna talk about the danger of reading aloud. We talked about how reading aloud is safe. Am discutat cum cititul cu voce tare înseamnă siguranță. Acum vom vorbi despre pericolul de a citi cu voce tare. Some people are afraid of us reading aloud to children. Unor oameni le este frică ca noi să citim cu voce tare copiilor. Who would those people be? Cine ar putea fi acești oameni? Who would consider reading aloud to children dangerous? Cine ar considera cititul cu voce tare copiilor periculos? Let's find out. And Simona, how are we on time? I don't have a clock. I forgot to keep a clock by me. It's 40 past 7. Okay, I can go quickly then. So big companies are afraid of us reading aloud to children. Companiilor mari le este frică. Big businesses. Afacerilor mari le este frică ca noi să le citim cu voce tare copiilor. Especially the social media giants.
în mod special rețelelor de media. Okay. We are in the middle of a war, actually, over our children's minds and hearts. Suntem în mijlocul unui război care se poartă asupra minții și inimilor copiilor noștri. And I can tell you that what happens to a children's mind and heart when you read to them Și vă pot spune că ce se întâmplă asupra minții și inimii unui copil atunci când le citim, când îi citim, is very different than what's going on in their brain and their heart when they're looking at TikTok. este foarte diferit de ceea ce se întâmplă în mintea și inima lor atunci când se uită pe TikTok. And they don't match. They don't work together. Și Nu sunt compatibili. nu sunt compatibile. Okay. I don't have time to go into all of the research, but basically, children used to play. Copiii obișnuiau să se joace. That's how they used to grow up. Așa obișnuiau să crească. Now they're growing up with their phones. Acum cresc împreună cu telefonul lor. And they're different worlds. În lumi diferite. Okay. And reading aloud belongs with the old way of play-based childhood. I don't know if you can translate that. Cititul cu voce tare face parte din epoca în care copiii se jucau. Da, un copilaj cu bază de jocuri sau de joc, da? În loc de ecran. All right? So do you remember? Remember this? And now we have this, right? And this, this is the end of our world. Și nu vreau să vorbesc prea grav sau prea dramatic, dar eu văd și în copiii mei când are ecran în față ochii, creierul nu este activ. Nici inima, nici sufletul. Ei sunt pasivi. Passive. Am I speaking correctly, Simona? Da, Da. Și cred că planeta noastră nu are nevoie de conducător în viitor pasiv. Pasiv. So, first, în primul rând, noi trebuie să luptez cu ecranul. Noi. Eu. Da? Eu trebuie să citesc o carte în loc de ecranul. Da? This is the first danger to the people who want the phone to be here instead. Is me getting off my phone. acesta este primul pericol pentru cei care ne vor conectați la telefon. Ca eu adultul, să las telefonul deoparte și să citesc o carte. Da. And then after I break my addiction with the phone, Și după ce eu scap de nevoia mea, de dependența mea față de telefon, then I can help my child to break his or her addiction. atunci îmi pot ajuta copilul să scape de dependența lui față de telefon. And I can invite them to return to the world of play.
și îl pot invita să se întoarcă într-o lume a jocului afară. Yeah. Or inside, which because play can include reading aloud, reading together. Sau înăuntru, pentru că joaca include și cititul cu voce tare, cititul împreună. Okay. This will save the world. Această imagine aici ceea ce fac oamenii din imagine, acest lucru va salva lumea. Okay. I believe that with all my heart, Simona. I actually really believe that. Cred acest lucru cu toată inima. The kids, when they come to the library and I read to them, Copiii, atunci când vin la bibliotecă și eu le citesc, they are smart. sunt inteligenți, They're original. sunt originali, They are clever. sunt deștepți, They can solve problems. pot să rezolve probleme, They can see things I didn't see. văd lucruri pe care eu nu le-am văzut, They work together. lucrează împreună, They understand each other. se înțeleg unul pe altul, They solve their arguments. They peacefully solve their arguments. găsesc soluții pașnice la conflictele lor, But none of them are on their phones when they do those things. dar niciunul nu este pe telefon atunci când fac aceste lucruri. The other thing that hates reading aloud Alți oameni care urăsc cititul cu voce tare is fascism. sunt fasciștii, Cred că da. Da. dictatorii, Da. fasciștii. Right. And I believe that with my whole heart. Și cred lucrul acesta cu toată inima. Democracy loves reading aloud. Democrația iubește cititul cu voce tare. They want citizens who can listen. Democrația vrea oamenii sau își dorește oameni care să asculte, Who can understand differences care pot să înțeleagă diferențele and who can peacefully solve their community problems. și care pot rezolva în mod pașnic problemele comunităților. Fascists hate reading aloud. Fasciștii urăsc cititul cu voce tare And they also, there's not very many good picture books about fascists. și de asemenea nu sunt foarte multe cărți cu ilustrații bune despre fasciști. Yeah. I'm not going to say much more, but reading aloud to children in a safe place is very dangerous for the liars in the world. Cititul cu voce tare într-un spațiu sigur este foarte periculos mincinoșilor, pentru mincinoși. Because when you read aloud to children Pentru că atunci când citești cu voce tare copiilor and you let them have their own ideas, their own opinions, și îi lași să aibă propriile idei și propriile opinii, you're giving them a place to grow their truth muscles. le dai un loc în care să-și crească, să-și lucreze proprii mușchi. Their muscles to know the truth, to identify truth, to tell the truth. Acei mușchi pe care îi folosești ca să distingi adevărul. It's very hard to know what's true and what's false today, right? În ziua de astăzi este foarte greu să știi ce este adevărat și ce este fals. And reading aloud to children helps them tell the difference between lies and truth.
Și cititul cu voce tare îi ajută pe copii să poată face această diferență între adevăr și minciună. And the future of our world requires this. Și viitorul lumii noastre depinde de acest lucru, are nevoie de acest lucru. This was back from 2017, but it's still today. And I think it's a good picture of how dangerous reading aloud can be. Această poză a fost creată, această imagine a fost creată în 2017, dar cred că încă mesajul ei este valabil și astăzi. If we want a safer world, Dacă ne dorim o lume mai sigură, a better world, o lume mai bună, read aloud to children, citiți cu voce tare copiilor, even if some people might consider it dangerous. chiar dacă unora acest lucru li s-ar părea periculos, l-ar considera periculos. I'm going to stop there, Simona, and maybe there are questions. Pentru cine are întrebări Opinions sau different than mine. care dorește să o contrazică pe Brandy Te rog. sau să exprime, să povestească din propria experiență. Dacă îmi dați voie mie. În primul rând, mulțumim, Brandy, pentru tot. Într-adevăr, numai lectura poate să ducă la creșterea copiilor noștri în așa fel încât politicienii să se teamă de copiii noștri și de părerea lor. Putem să-i creștem în bibliotecă, să aibă opinii și, exact cum ai spus, să fie inteligenți, deschiși, încrezători în forțele lor. Lectura poate să facă asta și facem asta de nenumărate ori în bibliotecile noastre. Poate folosim alte cărți. Mi-am adus aminte de Ela cea fără de cuvinte, a Victoriei Pătrașcu. Cred că colegele mele o știu și din reacția ta îmi dau seama că și tu știi cartea respectivă. Este o carte care la fel stârnește reacții și care emoționează. Noi nu am folosit frunze, am folosit un borcan în care am pus toate cuvintele urâte și le-am închis acolo, să nu mai iasă niciodată și să nu mai doară atât de mult cum dor atunci când sunt spuse. Sunt multe lucruri pe care le facem și mă bucur tare mult că suntem alături unele de celelalte și că luptăm împotriva celor care nu vor ca bibliotecile să funcționeze așa cum ar trebui. Mulțumesc pentru invitație, Simona. A fost pentru mine o reală plăcere. Nu vreau să spun mai multe de atât, pentru că probabil și celelalte doamne vor să spună opinia. Mulțumesc mult și abia aștept următoare întâlnire dacă va mai fi. Mersi, Crina. Mulțumim, Crina. Mai vrea cineva să mai vorbească? Să mai întrebe? Are cineva vreo întrebare? Anca? Bună seara, o adevărată onoare ne-ai făcut, Simona, seara asta să o avem împreună pe doamna Brandy. Nu știu dacă am pronunțat corect, să mă scuzați. Și foarte bine a spus doamna Crina Popescu ceea ce a spus. Ce vreau să spun eu, m-am gândit așa, prin lecturile mele, am o carte, Cuvintele ne modelează creierul. O tot plimb la bibliotecă și o aduc înapoi. Simona a sesizat săptămâna trecută că am făcut o primă
prezentare în PowerPoint pentru copii. Și am pus așa pe două coloane anumite lucruri care nu sunt bune și anumite lucruri pe care le-am pus cu semnul întrebării cum le-ar face, pentru că foarte multă violență verbală, nu cred că numai aici la mine, cred că peste tot. Foarte multe cuvinte urâte, foarte multă violență și aproape că rămân așa, nu știu cum să spun, la bibliotecă rămân încremenită câte violență e în capul copiilor. Nu știu dacă e numai la mine. Asta e că, și zic, măi, eu îmi plac foarte mult cărțile Niculinei Gheorghiță. Nu știu dacă le-ați ascultat sau dacă o urmăriți colegele mele, recomand la toată lumea și sunt afirmații pozitive pe care dacă le spui îți schimbi modul de gândire. Deci nu știu, atâta violență și nu știu de la ce. Deci efectiv înseamnă că și acasă părinții sau copiii au anumite traume interioare care nu și le pot exterioriza. De exemplu, au părinții plecați în străinătate. Un copil, cum astăzi am povestit cu una din fetele neînfricate, amândoi părinții sunt plecați și e lăsată la o mătușă și era foarte supărată că 3 săptămâni au avut pneumonie și mătușa și sora ei un pic mai mare au avut grijă de ea. Deci, păi, seara nu-i spuneam noaptea la sora mea, spune ea cum dormeam, că mie mi-ar fi trebuit să mai beau niște apă și eu nu mă simțeam bine, dar am văzut că ea doarme. Și atunci am lăsat-o să doarmă mai departe și o stat și o răbdat, având febră sau nu, având anumite necesități de apă, de să schimbe hăinuțele, probabil. Deci sunt copii care vin și spun ce-i doare, dar îi fac mereu atenți la violența verbală, foarte multă violență verbală. Și ei au multe probleme că sunt singuri și n-au cu cine povesti. Și într-adevăr, cum spunea și doamna Crina și doamna Brandy, noi suntem acolo. Deci noi suntem acolo, eu cu doamna Crina de peste 30 de ani, și probabil și părinții copiilor au venit la noi și acum vin și copiii la noi și foarte fain că noi cunoaștem și părinții, comportamentul părinților și sacrificiul lor, că ei s-au dus să te duci totuși, eu nu știu cum să vă spun și mă scuzați, vă rog, dacă vă țin, atâtea luni, deci eu am fost copil și pe mine părinții m-au lăsat la sora mai mică a mamei când eram la școală. Păi așa de greu era săptămâna aia de școală până treceam ca să vin acasă sâmbătă, eu sufeream ca un câine, să vă spun. Plângeam și eram necăjite, nu puteam să învăț. Deci degeaba putea să-mi dea miere și lapte, nu puteam să învăț, că îmi trebuia acasă. Dar, păi, copiii ăștia se duc, rămân singuri. Bine, sora mai mare, dar degeaba, că nu pot înlocui nimeni părintele. Și să știți că suferă așa de mult și au ochii triști. Și atunci se răzbună ei cumva, se răzbună cumva. Nu. Și foarte bună carte ne-ați prezentat. Oare unde o putem găsi și dacă o putem găsi și în limba română? Și mulțumesc și mă iertați că v-am vorbit prea mult. N-am vorbit astăzi destul, să mă iertați. Mulțumim, Anca. Mai vrea cineva să împărtășească? Eu aș vrea să spun un pic că, Brandy, n-am mai apucat să vorbim de partea asta de citit cu voce tare în familiile multilingve. Aș vrea eu să povestesc un pic printre copilul meu, ca orice copil, are lucruri care ies bine la școală și are lucruri la care trebuie să lucreze, dar printre cele mai mari reușite ale lui sunt reușită care mereu este menționată și s-a menținut în toți anii ăștia, este vocabularul în cea de-a doua limbă oficială, care acum nu mai e chiar a doua, cred că e principală pentru el, olandeza.
Și în continuare el primește feedback de genul a știut astăzi un cuvânt pe care alți copii nu l-au știut pentru că este un arhaism. Sau iar astăzi a răspuns, a știut un cuvânt pe care alți copii sau nimeni altcineva nu l-a știut. Și legat de asta eu bănuiam, dar nici nu sunt zi de zi cu el la școală. Bănuiam că, așa cum am făcut cu Brandy, la un moment dat eu, dacă mă uit în colțul ecranului, am pierdut câteva cuvinte din ce a zis Brandy și mai îmi foloseam imaginația ca să traduc. Îmi cer scuze, Brandy. Așa face și el. Îi se citește cu voce tare în clasă, este întrebat ce înseamnă un cuvânt, nu l-a mai auzit până atunci, nu l-a citit, dar din context. Și asta este foarte important, pentru că asta înseamnă că într-una din limbi el stăpânește noțiunile, stăpânește conceptul, poate să extragă. Ca un exemplu, eu am încercat el să citească și să învețe literele în același timp cu școala. Și noi, dacă citea în română, eu niciodată nu-i spuneam, te rog, repetă ce ai zis. Să zicem că spunea, iepurele a sărit pe butoi și pronunța un cuvânt greșit. Nu-i spuneam, îl întrebam, cine a sărit pe butoi? Sau unde a sărit iepurele? Sau ce a făcut iepurele? Și erau micuți cum era el, că acum nu vine să cred că făceam asta la 6 ani, chiar la început, la 6 ani, el căuta în text cine a făcut acțiunea, unde s-a dus iepurele. Deci cumva își analiza deja și își extragea din text, procesa textul și extragea din text răspunsul corect la întrebare. Dar important este că lucrul ăsta eu îl pot face în română sau poate alte persoane îl pot face în limba pe care o stăpânesc foarte bine. Nu știu dacă o persoană care vorbește bine olandeza pe lângă limba maternă română poate să facă la fel în toate situațiile. Poate să facă în unele situații, dar nu știu dacă le poate face în toate. Să-l ajute pe copil să învețe cum să proceseze un text și după aia în orice limbă îl poate... El folosește pentru proiectele lui despre animale la școală, îi plac foarte mult animalele, el folosește și cărți în română și surse în olandeză și își traduce, poate că din română înțelege el 20 de hai să zicem, găsește 2 fraze, poate alea 2 fraze nu poate să le traducă pe toate și traduce doar una sau își extrage din 2 fraze noțiuni și traduce una singură, dar el are vocabularul să înțeleagă mai întâi limba română, să înțeleagă după aia informațiile, ca apoi să facă un rezumat din ele în olandeză, folosind cuvintele pe care le știe în olandeză. În continuare, zic eu că îl ajută și cel mai important este că pot să-l ajut să proceseze un text, unde să-și găsească informația în text, cum să caute. Și Brandy cred că ar putea să adauge aici ceva despre fata ei care a terminat liceul anul trecut și care l-a terminat în română, deci a dat... Da. Pentru că noi am citit așa de mult în familie împreună cu voce tare, dar în engleză, numai în engleză. Dar asta a fost baza în care ea a învățat română și în BAC ea a primit, ea a fost în locul întâi în BAC de limba română și asta e limba a doua. Dar noi nu vorbim în română acasă. Dar ea a crescut în o casă bogat cu limbaj, mai special cu citire împreună. Noi am citit așa de mult și asta a ajutat și în română.
Larisa? Bună, din nou. Da, eu am început anul trecut, fetița mea este foarte creativă, ea are 3 ani, deci este micuță. La îndemnul Simonei mai mult, să zic așa, noi avem cărți acasă, ei mai mult îi plăceau cel puțin până de curând imaginile și atunci cum fac animalele și așa. Și Simona, într-adevăr, m-a încurajat cumva să continui așa cum e cu imagini. Când citeam, spunea stop, mami, stop. Dar de curând, și sunt foarte mândră de mine, mă laud în fața tuturor, pentru că am introdus în rutina de seară să citim o carte înainte de somn. Evident, pentru categoria de vârstă 3 ani, dar are răbdare, a început să aibă răbdare, a început să se uite și pe imagini, dar e mai mult atentă la text. Și eu îi citesc, nu-i mai arăt imaginile, iar ea am observat că le recunoaște singur. Adică de curând i-am citit Regele Leu, chiar în seara asta, din nou, adaptat pentru vârsta ei și zicea, uite, aici este Simba și Nala, adică eu nu i-am spus personajele, dar cred că și-a folosit imaginația pentru a le identifica și sper să ajungă și ea, adică categoric o să continui. De asemenea, mi-a plăcut foarte, foarte mult exercițiul cu frunza pe care Brandy a împărtășit cu noi. Mi se pare absolut genial și cred că, bine, ea încă este pentru mine personal, ea este micuță, dar cu timpul, cum cresc aceste asocieri pe care copiii orică le aud de oriunde, pentru că nu putem controla. Din păcate, sunt și la școală, mai sunt bunicii, unchii, sunt tot felul de, în tot felul de situații și atunci ei uneori, într-adevăr, chiar își iau acele cuvinte cu ei sau își însușesc anumite etichete. Și mi s-a părut foarte, foarte tare. Eu o să mi-l notez pentru mine personal și în viitor o să-l propun. Mulțumim foarte mult, apreciem. Doamna Bocaia, Nișoara? Bună seara și îmi cer scuze, vorbesc ca din butoi. De asta tot am ezitat cumva să vorbesc, sunt răcită și nu aș vrea să mă apuce tusea și să vă deranjez. Din experiența mea ca și bibliotecar și, bineînțeles, ca și bunică, de fiecare dată încerc să fiu cât se poate în mijlocul copilașilor. Și mai zilele trecute, dacă n-am putut să citesc, am avut așa o surpriză, ca să zic, din partea lor. M-am trezit cu ei în bibliotecă, eu am zis să nu fiu în preajmă, să nu le dau răceala, că chiar răcit așa cum am fost, m-am dus la servici și i-am lăsat, i-am pus pe pufuri și am zis, bine, gata, dacă voi vreți să citiți, simțeau nevoia că trebuie să le citesc. Și au început să citească ca doamna bibliotecar. Și au luat frățiorii mai mititei de la grădii, că erau prin curte, și au început și stăteam așa, lămâi la distanță și începeau să răsfoiască și să spună ce imagine avem aici, ce avem. Deci mi-a plăcut atât de mult că au început să mă copieze într-un fel, la felul... Deci, la modul de exprimare și de lecturare a cărților. Dar vroiam ca să zic așa ca și bunică, că sunt cu cei mici, în fiecare seară le citim. Cât sunt eu cu ei, citesc eu, deci deja este, ca să zic așa, intrat în reflex.
ca seara înainte de culcare să fie lectura de seară. Și cred că este un lucru bun pentru fiecare dintre noi dacă am face lucrul ăsta și am încercat cumva să mergem și către părinți și să discutăm cât mai mult și să le insuflăm, eu știu, dorința de lectură către copiii lor, astfel încât să-i desprindă cât se poate de mult de telefoane, de televizoare, că am văzut că se practică acum și cu televizoarele. Nu sunt numai telefoanele și nu cred că este un lucru prea bun pentru o vârstă atât de fragedă să stea cu nasul în telefon și, cum vorbeam despre violența copiilor, nu este din altă parte. Uneori dăm vina pe părinți. O dăm în sensul că ei sunt cei care le lasă telefoanele și nu-i supraveghează și a tot ce este mai rău din ceea ce văd pe telefon. Eu aș mai adăuga faptul că în această vară, undeva în iunie, probabil că vă amintiți, a fost campionatul european de fotbal și apoi au fost Jocurile Olimpice sau un campionat de fotbal. N-ar trebui să zic european, că nici nu știu sigur, nu urmăresc. Și în casă băieții au au creat această situație cu fotbalul, să petreacă timp împreună, să meargă la meciuri, să urmărească. Și cumva am renunțat la citit seara, pentru că în fiecare seară era câte ceva de urmărit. Și apoi, după vreo lună jumate, după aia am observat că mi-e greu să revin la obicei, nu mă mai strigă nimeni, înainte nici nu-mi permiteam să fac altceva, că imediat se auzea signalul de sus: mami, hai să-mi citești. Și acum trebuie să depun efort ca să devină rutină, iarăși, pentru că trebuie să obișnuiesc toată casa că la 7:30 ei trebuie să fie gata ca eu să-i citesc, trebuie iară să-l obișnuiesc pe cel mic să mă strige, eu să-mi intre iarăși în rutină. Dar ce vroiam eu să zic este că cu tot vorbitul în casă în limba română, pentru că toată lumea vorbește în acasă, cu citit, Matei, ca toți copiii de aici care trăiesc într-un mediu multilingv, a început să împrumute cuvinte din olandeză. Până acum am detectat vreo 3, dar probabil că vor fi mai multe. La 3 ani pot să zic că era mai vorbăreț, avea propoziții mai lungi decât acum în limba română. În schimb, după această vară am observat că dura și mai mult să termine o propoziție, că se bâlbâia și mai mult. După ce noi i-am mai citit 2 luni de zile, ca să termine o propoziție dura și mai mult. Era și mai greu să-și acceseze cuvintele. El ar înțelege ce îi spun, dar nu poate să se exprime la fel de repede, deci nu îi vin cuvintele la fel de rapid. Și am observat că aceste 2 luni au fost suficient, chiar și pentru noi care am citit întotdeauna, au fost suficient să-l afecteze și pe el. Doamna Camelia Pârvu? Sau poate nu poate să... Puteți să intrați? Încerc. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru seara aceasta atât de plăcută. Să mă aflu așa între prieteni și între prietenii cărților care se citesc împreună și împreună cu copiii. M-am bucurat tare mult când pentru prima oară am aflat de Citim Împreună România și am zis: ia uite că mai citește și altcineva în bibliotecă, cu voce tare, împreună cu copii. Nu doar la mine se întâmplă lucrul ăsta, pentru că
așa cum spunea și Ancuța, vreo 30 și aproape și 5 de ani, de vreo 35 de ani sunt la bibliotecă și acum am copiilor de odinioară cu care citeam și atunci împreună. Și se vede bine că le-a prins, le-a priit părinților de acum, pentru că își aduc copiii la bibliotecă și vor să meargă și copiilor pe drumul ăsta democratic, cum spuneați, al cititului împreună, pentru că nu numai că citim împreună, dar se creează o legătură de cele mai multe ori afectivă între cei care sunt așa pe lângă o carte, pe lângă cuvintele care se spun, se citesc, se simt, se trăiesc, se discută. Mulțumesc mult că ați fost alături de noi. Sper că ați găsit informații importante, informații valoroase în acest atelier și mult succes în continuare, lectură plăcută și să ne mai întâlnim și în cadrul altor ateliere ținute de Brandy. Minunat ar fi. Mulțumim oricum Mulțumim pentru tare invitație. mult!